fraților, ne întâlnim la tren, din munți cu cetină de brad. Clubul Olimp va duce azi urarea lor de grasean, de fericire la mulți ani, din Făgăraș și cei cu soare, urarea lor de la mai mare. Să fiți pe creasta munților, urmașii demni ai dacilor, tradiția s-o ducem mai departe, prin țară sâmbăta să ne adunăm. Și dacă știi să toți ceva aparte, pui mâna pe chitară, te ascultăm. Să tragem o distracție pe cinste,